cele două manuale referitoare la indicatorii de performanță ai standardelor de control managerial și referitoare la riscuri și dispozitive de control intermanagerial au apărut ca urmare a colaborării unui colectiv de trei autori, Gheorghe Barbu, Ilie Ivulski și Cornel Cotruță, în urma colaborării cu colegii francezi pentru riscuri și cu colegii olandezi pentru indicatorii de performanță. Startul pentru realizarea lucrărilor a fost dat în prin anul 2007. Deci au trebuit, practic, 5-6 ani de lucru pentru elaborarea celor două manuale, care, practic, amândouă au două componente. Prima parte, o parte teoretică, și cea de-a doua parte practică. Și în prima și în a doua, după ce se prezintă susținerea teoretică aproape matematică a lor, urmează concret practică. Deci în prima este vorba de modul în care se calculează indicatorii de performanță pentru a arăta dacă standardele sunt îndeplinite sau nu, și acești indicatori de performanță nu sunt lăsate la latitudinea unor discuții, este sau nu este îndeplinit standardul, ci are formule clare până la energia informațională ONICES, care sunt prezentate. Iar cea de-a doua parte practică, referitoare la riscuri și dispozitive, se cheamă referențialul achizițiilor publice și prezintă toate etapele achizițiilor publice cu riscurile care pot apare și dispozitivele de control intern, managerial, pe care să le aplicăm pentru a îndepărta riscurile respective.